The match has begun. The match has begun, brother. Uite, suntem aici la bomb, zici că e mapa din Cold War. Sincer, uite cum arată. E așa exotic. Asta mă atac carry. Main Unde să mergem? entrance, pulse, Mergi la push. main. Mergi la main, mergi la main. La main m-am dus. E boss în Să-mi iau bag. pe Ashe. Hai că mi iau pe Ashe, că îmi place să mă joc cu Ashe. Nu știu ce e HDRS. E cel mai rapid caracter, el fuge pe mapă. E caracter de push. Hard beach charge. Nu știu asta. Hai breach. Ăla e cu breach, ăla sparge ușa, pui o chestie de aia și sparge ușa pe ea. Fuse ăsta e foarte OP, frate. Deci gândește că el se poate duce deasupra unei camere, bagă o chestie prin podea și le pică la ea jos și le dă flash la toți, știi? Și le dă și damage în același timp. Poți să mor de la el foarte ușor. Ca în E CS. toxic rău. Dacă ai 1 E HP și toxic îți dă rău. cu... La asta poți să ai full HP, că dacă te-a prins în bomba ești mort. Bă, DRS, joci CS. După asta, Bă, ai jucat câteva meciuri de joci. m-aș băga. Dar nu de la premium, că n-am cont premium. Sau constă 10 Dar pe CS indiferent, Prime. dacă eu intru cu tine în Prime și tu n-ai Prime, ne bagă în matchmaking non-Prime. Știi ce zic? Păi și tu ai Prime? Da, Uite-l pe unul, bă. Uite-i. M-am pușcat. poți să-i A, te-a spart? Stai că l-aud pe unul. Ce faci, mă, Fuse? Ba nu, ăsta e capcan. Ăsta a pus capcane la geam. Ce nebun e capcan. Să pui capcane și să te cheme capcan cu aia. Păi da, îl cheamă capcan, că pune capcane, gen, pune niște senzori care, cum să spun, te scanează, știi, și când intri pe acolo îți află locația. Vezi că unul e la main entrance. Bine. Adică aici, în fața noastră, mai pe Aici? românește. Da, vezi că spargă asta, ai grijă. Aici, da? Eu nu văd nimica. Intră pe ei, dai dracu. Da, l-am văzut. Eu mă uit în partea cealaltă. Dau flash. Mort. Nu te după acolo că pușcă, mă bot. Ți-am dat damage. Unul e la etaj la mine. Saltă. Mi și frică să urc. Cam de bucată. Am flash-oare? N-am flash-ori. Trebuia să-mi iau. Bă, să urc? Bă, eu sunt sus deja. Eu dat cu flash. Dar mă uit de camere, dar nu văd camere să le sparg. Ba da, o văd una. Moartă. DRS, te văd. Intră. Bă, eu am intrat, dar Hai spre mine. m-a văzut. Aoleu. Am omorât unul. Te văd, intră. Intră numai Dar că e nu că e unul la liber. mine, e unul la mine. Intră cu aia că nu văd pe nimeni. Da, nu-i nimeni. Cum dracu sparg asta, mă? Bă, dar eu sunt singur în camera asta, lol. Am dat cu flash, bă, mă știu. Bă, e enemy detected. Bă, vezi că nu lângă noi, mă, în L-am spate. luat, bă. M-a bătut, bravo. M-a încat un pic pe mine. Ce mi-a dat urâtul? M-a prins urât.
Nimic nu mai e la fel. Hai tot pe main, că mi intră bine mainul ăla. Intră, este. Frag, stun, Bine, Claymore. chiar că văd că eu nu mi-am luat loadout. Auzi, dacă am bridge și atunci pot să sparg chestiile alea? Da, dar n-ar fi recomandat că eu am bridge de la gen arunc cu grenade launcher și le sparge. Știi ce zic? Eu am super short, eu l-am pe epic short în inventar. We need to locate the bomb. Let's go. Cum pumping? Păză. Ia uite-l pe ăsta. Ce? Deci îți la etaj. Dacă mă omoară plâng. Cum dau? Cum dau? Gheții! Am găsit o bombă. Stai că mă împușcă Run unul, away, mă. DRS, run away. Îmi ascund drone aici ca să-i știu pe ăștia. Mamă, ce bine mi-am ascuns drona. Deci nu mă vede. Ți-a dat-o. Deci e sus. Da, deci vezi că dau brici aici. Ai grijă. Ia uite-l pe ăsta. Mortul nu, mai unul, mai unul, mai unul. Tot în dreapta. Mortul nu? Bravo, Chief. Aoleu, mi-a pus capcana. Ridică-mă, ridică-mă, Chief. F. Mersi. Mi-a luat down. Ți-ai luat down Down, totală. down. I-am dat cu bomba în ochi. Stai să mă uit cu drona unde e ăla. Unde fix aici. Nu, vine după mine. Să vină, mă, după tine, că eu sunt lângă tine. Eram cu drona, mă, gen. Ah. Dracu, Stai să că mă nu uit odată o pe spar drona. peretele, ești prost? E că-i dau Stai că mă un uit ăsta. odată pe drona. Unde e ăsta, frate? Mă omoră, mă. Mi-a dat minus 10 puncte, i-am dat damage la a nostru? Da. Așa, piciorul. Pick up the diffuser. Unde e, bă? Hai, e jos. DRS, hai că trebuie să-i dau revive la ăsta, bă. Bă, dar unde e ăsta, mă? Hai, Hai, dă nu, că deja. e al nostru Dă, acolo. Vezi că dă. sparg ușa asta. Vezi că sparg ușa asta. Sparge-o numai. Eu nu știu cum să joacă jocul ăsta, ești prost. E că dau cu... Hai, intră, Gheții! Vezi că unul e aici, în dreapta. E mort. Bravo. Plantați diffuserul ăla. Nici nu știu cum să planteze, ești prost. Las că l-a plantat ăsta bine. Protect. Protect. Ăsta e de dedesubtul nostru, mă. Vezi că-mi trage de aici, bă, de aproape. Mai am 25 HP, lol. Din față? E, da, au intrat. Ah, bun. E lol, e lol. Ăsta, lol. Low. Nu cred! Ce bulan a avut. E, păi el are de-alea ținte, mă, de-alea, mă. Gheții. Au câștigat? Da, am câștigat noi. Acum au venit tu protect. Protect. Pe cine să mi le pe cine să dau pe aia, cu asta mi le Ia, mu. Mm. Bulletproof camera. Wire, sârmă de-alea. Bă, dar e șmecher jocul, bă. Da, mă, e șmecher așa. Eu nu mă jucam că n-am cu cine să mă joc, gen. Cum n-ai, mă, cu cine te joci? Că toți prietenii mei se Eu am căzut jos cu aia. Ioi. jucau Counter-Strike, trash-ul ăla de joc.
De Suntem ce? decodați în puț. Bă, eu am prins odată meci cu românașii și zice ăla, bă, tu ai hack? Îl întreb și zice, a, de că ăla. Da, mă, de-aia nu prea mă mai joc CS, că să mă codați peste tot. G. Știi ce zic? Ia că pot să pun de-asta, ești prost? G. A, dă-i. De ce nu mere? Ia Stai uite, să mă uit DRS, pe e camera. aici unul, a venit unul pe aici, bă. L-am spart. Ia uite-i pe ăștia aici. Contact. Deci unul se urcă la etaj, bă. La geamul ăla. Da? La geamul ăla de E acolo. femeia aia așa mai slim, care Dar nu să știu cum să-ți dau ping. A Vezi spart că... un geam. Da. Bă, cu aia mi-e frică, ești prost? Da, e nașpa la defense, că nu știi de unde vin. E iurea. Mă bag în sârma lui ăsta, Bă, oare mor? ar Nu trebui mor. să baricadez asta. Păi dă-i. Deja e pe Bă, mine, bă, bă. bă. Stai că sparg și aici la F. mine. Bă, vezi că s aici, au intrat deja la geam cu aia. Știu. Mort unul? Vezi că vin. E aici, după ăsta. F. Ai. Mort încă unul? Da, dă-i bă cu grenadă, mă, pișamaș pe el. Uite că-i dag la ptișor. O cred. I-am dat bulliul ăla. I-am dat... Uite-l pe ăsta, bă, după canapea, ești prost? M-a omorât, bă, vezi, bă. Băi! Da. Ți-am zis că am intrat aia. Oh, băi. Eu nu știu mapa. Uite, mă uit pe Switch. După asta cu pistolul vieții. E pierdut oriunde face la Ace. Ăla are armă ca lumea, mă, ce? Bă, clutch or kick. A, păi unde se uită ăsta săracul? Mă, nică nu-l văd. E mort. 144 Hz. Match point. Match point. Zici că-s pe Valorant. Pe Jean Clorand. Bă, da, pot să-mi pun ACOG pe ăsta. Nu pot să-mi pun doar scop de 1.5. Da, tot pe ăsta las. Uite, ăla joacă cu bandit. El banditos. Ela. No. Și de ce nu mergi? Vezi mă că e ăsta aici. Bă, cum arunc asta, mă? Așa, și o lipesc aici sus. Și acum ies și baricadez aici. Spargeți-i machetuța la ăla care a găsit-o. Eu i-am spart-o. Da, bravo. Eu stau aici după ăsta. Eu mă uit la ușa aia. Tu ai grijă. Să nu mor sau cum. Eu mă uit aici. Nu știu, stai că eu mi-am pus o cameră pe holul ăla din fața noastră la ușă. Am și machetuța de asta care merge. Uite, unul s-a urcat sus pe acoperiș. Cum vorbesc în jocul ăsta? Nu știu. Pe G. Nu mere. Capa. Uite aici la ușă. La main.
Mi-a dat plus 10, cu aia ești prost? Ce-am făcut? Ai scanat enemy. DRS stă în pat acolo să... Vezi că intră cu Bă, aia. vezi că sparge în față. Aoleu, e ăsta. I-am dat hituri. E Mowgli ăla. Dă-te că dau grenadă. Bravo. E mort. Mi-a dat 125 puncte, bravo. Stai că sparg geamul. Vezi că Vezi sparge că și e ceva. fuse, e fuse, e fuse, e fuse, ai grijă. Ai grijă cum stai că e spărtură jos. Aoleu. Aoleu. Îi iau pe ăștia, dar nu-i văd. Cu aia mi-e frică, ești prost. Ai grijă și în spate. În Vezi că... spate. Da? Bravo. E unul la geamul ăla. L-au eliminat pe unul la noi acolo, bă. La Unde geam. trage asta, mă? Aoleu. Aici, aici. M-a bătut deja. Stai acolo. Sub tine l-aud sau nu știu, nu înțeleg. Ai, nu mai plantează. E GG's. N-a venit și el să se bată așa. Nici Ia nu uite știu pe dacă DRS. l-am luat, că... Da, DRS tu ești. Tu nu vezi că eu sunt default. Trei cu 4 cu 2. Asta că e jucat. Dăm find another match? Cum vrei, da. Dai. Am dat. Waiting for teammates. Bă, vezi că nu-i chiar așa mor jocul cum am auzit. Ia. Păi nu-i mort. Plus că acum și player noi, că a fost gratis chestii de alea. Reward, your chance have increased. Da, ca să spice pack de ăla să-l deschizi, să spice skin-uri sau chestii. Știi ce zic? Mamă, cu aici îmi place să fac pack opening. Uite, matchmaking operators. Nu pot să deblochez. Attackers. Aoleu, 1000. Aoleu, aoleu, brad. Nu știu, cred că poți să ții ceva de 1000. Dar n-am, cam 500. Ah, Am 555. Vreau să-mi iar pice m-a căcatul postat ăla. Oregon. Oregon. Ah, suntem și la Defender. Tot cu Eco mă joc. Merem la Kids acolo? Eu m-am dus la Kids ăla. Confirm. Kids, e spawn-ul, gen. Bă, degeaba îmi spui mie, mă. E prima oară când mă joc. Bă, dar e ciudat așa să te lași într-o parte și în alta și parcă mi se rupe coloana ca în PUBG. Da, da, e avantajos. Da. Mai e tryhards pe jocul ăsta. Ai lei și încă câți. Că văd că până acum nu a fost chiar așa. Păi așa e la Newcomer, că sunt numai de începători.
Și smurfuri câteodată. La unde suntem? Că nu înțeleg unde mă aflu. Stai. Aici scările. Mhm. Dar nu, mă... Să-i dau glonț în capul ăsta că m-a închis. Eu zic să-l omor de RS. Vrei să-l omor eu pentru tine? Nu, lasă. Că o să ne fie de folos. Fii Că antenă, pe l-are... unde pot intra? Că bag scut. Nu știu, dar... Tu știu. Tu știu. Crede-mă că chiar nu știu. Ia Uite, vezi, de pot... RS vin încoace. Cam peste tot pot intra, Cif. Că eu am pus scut acolo, în colț. Stai că mi-am luat drona magică. Mi s-a blocat drona. Uite-l, mă! Băi, spatele tău! A, era de-a noastră, lol. Bă, era mea, mă. Ce nebun, mi-a spart drona, omul. Păi și eu de unde să știu, mă? Vezi că, Dar nu înțeleg. vezi că mi-a dat plus A, te ID lăsăm. enemy. A. Vezi că trage ala cu shotgun-ul. Aoleu, a murit. Andrei Gavril. Andrei. Cu el, lol. Am rămas numai noi. Unde-i? Aici, în fața mea. Ia-mă o grenadă. Vezi că dară cu Vezi smoke. că ăsta are cu smoke-uri și vede prin smoke, ai grijă. Ferește-te. Am dat cu grenada pe acolo. Has left. Vezi ceva cu aia? Spatele tău, bă, undeva, pe acolo. Bravo, bravo, bravo. Mai sunt 3, hai că putem. Numai nu-i lăsa să planteze. Vezi că a intrat unul aici, în fața ta. L-am luat pe unul. Nu. Mai e unul, că l-am Mai văzut. cred că e unul acolo. Păi acolo, aia zic. A. A plantat diffuserul, ai grijă. Aici, în dreapta. Ăsta! Mort? Mort. Mai e unul, bă. Mai e unul. Vezi că e low HP. Ace-ul meu. Ace-ul lui DRS. Hai că e Ace. Ace-ul meu. Nu l-am omorât. Nu, mai are o bară de viață. E. Da, l-ai omorât? Bă, unde e diffuserul, mă? Ah. Cum mă uit pe tine? 3. Nu mere. Am dat Ace-ul. Nu, că am luat și eu unul. Eu m-am panicat acolo cu aia și eu am dat hipfire. Sau cum ar zice Shrembo, hypefire. Uite, la face YouTube. Hai că da. Level 44. Tu? Ăla. Ah.
No, eu în aceeași poziție stau, că e bun. Eu bag aici un scut, brother, și... Nu mere. Normal că nu mere. Ca să stai pe mine când ești spec și ți arată camerele, apeși pe 5. Și după aia schimb din Q și E pe cine vrei să stai. Păs pe 5. Mhm. Ce ai, mă? Băi, în spatele tău, coaie. Dar nu pune aici, nu pune aici, lasă. Ia uite-i. 3, 4. Contact! Unii nu pot să-i scanez. You Ember. A, tot Vezi că acolo aici, de... aici, aici. Pleacă de acolo. Bă, da, prostă, s-a dat grenadă în mine. Vezi, chiar vine ăla cu smoke-urile lui. Stai că sparg aici. Din spate, bă! Vezi că e ăla cu sniperul lui infect. Nu, nu, nu. E fuse. Mi-o dat de undeva. A, e în fața mea. Eu nici nu l-am văzut. 5. Ia uite-l pe fuse. Și cum dau next player? Ia și. Pe E sau Q. Da, da. Mi-am dat seama. Nu, ultimul e aici, la mine, cred că. Nu? L-a omorât al meu. Dacă nu e acolo, e acolo. Exact. Uite-l. Bravo. Fai, ce bun sunt la jocul ăsta. Ai văzut acolo și spray control? Da. No, unde spawnez, mă? La Junkyard. Cu aia și mă duc. Bă, MK14, ce îi? Nu știu. N-are fire rate. A, Ăla e supasă. bun. Bă, e un glonț. Hai că Da, mă da, joc cu nu el. la cap. Nu joc. Și dă 60 damage. Da, corp, da. Da, cred că are riculul mare și e single fire. Păi spamezi click-ul. Vedem. Nu mai o să recrut cu aia. Nu, las că așa e la început. Toți am fost recruți. Uite să mă duc cu machineta. Acum, într-o bună zi o să devii și tu pro player ca mine. Îți la etaj? Da? Da. I-am auzit. Eu trebuie să-mi dau audio mai tare, că eu nu prea aud pași în jocul ăsta. Ui, pe DRS. Bă, dar unde e? În ce constă etajul, gen? Mai e pe undeva pe unde poți să mergi la etaj? Da, m-am pierdut pe mapă.
Oare dacă Vezi că trag sper mă gata. aud? În ce prosteală? Eu las să urcă pe el. Pe ăla se duce că l-ai fuse, cred că, nu? E N-are ăla fuse. cu grenadele lui. Bravo. Mamă, am lag. Deci am Și avut eu am timp. lag, și eu am avut lag. Spotted by scan. Nu, nu, nu pune. Nu, nu pune, parcă te aude. Nu, e de mine, ziceam. Mamă, mamă. Ce fac ăștia, bă? Ai grijă unde te duci. Cred că e Că nu în... știu unde te află. Cred că e în stânga, bă. Păi în stânga e sotă, dar dacă ori intrăm toți, ori Da, murim pe capete. să facă ăla triple kill sau cum. Mai e unul. Vezi că îi dau eu, îi dau eu. Vezi că nu știu dacă l-am atins. Cred că l-am atins. L-am luat, bă. Bravo, Cifex. Pe-n perete. Ce e odată? Cam nebun pe tras de rest asta. Ce face DRS MVP, bă? 7-1-1. Făcut level 4, bă. Cu 14. Find another. Waiting for squad leader. Tu ești, bă. Gata, am dat. Ia, pică căcaturi de-astea. Normal că nu pică! Cum? Îmi place Rainbow Six Siege, nu-mi place la Maxi. Îți place? Mhm. Da? E bun atunci. Ți-ți place? Da, da. Ești Băi, mecher că n-ai cu e, cine juca. e șmecher că e tactic, știi? Ești mecher că faci tu MVP, ha? Băi, e șmecher că e tactic. Că eu fac MVP, dar ai văzut că nu mă băg peste tot. Acolo la ușa aia m-am băgat, că n-aveam de ales. Ori mă bag, ori mor. Bă, dar ești mecher arma aia, bă. Care? Bă, MK-ul ăla. A, Uite. Mă duc la main gate. și eu. Cu Ash. Stun, flash, n-am. E bun. Confirm. Uite, cu guță, bă. Ăla e guță. Bă, dar eu am Bridge Charge și Claymore. PD, pick Da, up the Bridge Charge. diffuser. Avea ca să fie diffuserul la tine. Options, controls, cross print, aim. Stai să fac ceva, că știu că puteam să-mi schimb culoarea la țintă. Da, exact. Și ce culoare să-mi fac la țintă? Mi-o fac Lime. purple. Vezi că eu mă duc la parter. Bă, la ce mapa asta, mama? M-am jucat vreodată mapa asta. Aici-s. Azi jos? Da. Ia, M-a nenorocit. M-am și pe mine. Vezi că trag ăștia, nu se joacă. Deci unul de la cu cărlic, bă, care ne pescuiește. E capcan de ăla. What the fuck, ce se aude? Mereu să te uiți de camere. Dar măcar pâlpâie camera sau... Ce? Măcar pâlpâie camera. E numai când e playerul pe ea, gen. Ah. Bă, vii pe aici. Spotted by
Da, nu știu unde e, mă, camera vieții. Că eu spotted, dar Eu mi-am n-au lovit cu camera. echipierul cu aia. Aia, nu-și mai prost. Intrați pe ei, Ia dă mă! și-o drumul pe aici. Aoleu! Aoleu, coaie! I-am dus cam prea ham. Nu! Bă, de unde a venit? Nu știu mapa asta. Așa, bine. M-a prins fix când încărcam. Ia Mă, dar uite la dacă asta, l-are bă, scut, de ce nu Hackerman. stă pe scut, mă? Stai, mă, pe scut. Dă-i. Rip. Aoleu. Aoleu, coaie, teabagging. Nu, nu i-a făcut, e bagă de diffuse. Acum mai face teabag. Cine face teabag, mă, stai corvă. Ia uite, bă, harta asta e în Germania, ești fras? Da, dar pe unde să intrăm și noi ca oameni? Tu unde te-ai dus? Location, în main. Hai că și la mine. Locate the bomb. Cică. Tot după bombă suntem. Eu zic că-s la etaj acum. Aoleu. Ba, nu. Sau stea la parter. De obicei în aceeași locație ca și la Newcomer. Exact. Eu mă duc la etaj. E jos, că i-am găsit. Ia uite, i-am și scanat. Mă uit frumos de cameră. Ai grijă, Chief? E down acolo, mort. Nice. Unul în dreapta aici. Aoleu. Așteaptă-l. Mort. Da? Fugi de acolo, că o da cu proximity. Mort. Nitrocell. Nu, nu, mamă, frate, ce... Mă știe. Stai. Stai că spun unde e. Nu, nu-i pușat, nu-i pușat, nu-i pușat. El nu e pușat. E fix aici, în stânga ta. Acolo. Uite-l. Ce să trag, mă? Ce poziție are, bă. Hai că-mi bag pe DPI mai mică. Că e groasă. Am luat 2 acolo, hai că e ok. Las că acum se la Defenders, poate îi întoarce. Tot cu eco ești. Da, frate. Uite la joc cu Cade.
Nu! Mai sorry. Auzi-l. Vezi că ăștia, cred că trebuie să... Poți să intre și pe sus, nu? Că runda trecută o spart unul ceva jos și au intrat, cum ar fi. Da, dar nu știu pe unde, exact. Undeva, unde e lemn, oricum. Ia uite, bă, DLS aici. Pe aici pot cu aia. Stai că sunt curios de o chestie. Oare pot să-mi scot camera pe aici? Da, unde sunt eu? Unde mă aflu? Eu sunt aici și vreau să-l scot pe aici. Da, uite că pot. Aveți că pe aici e un tunel, bă. Da. Bă, ăștia n-au găsit încă bomba. Ba da, că a spus bomb detected. Vezi că e unul aici. Mamă, și o să dea fuse cu de-aia, nu-i bine. E acolo. Ai grijă. Aoleu, hai bubuie. Mi-a luat flash. Da, că a dat fuse cu flash-uri. Țineți-l voi pe acolo. Normal că e cu scutul cu aia. Where? Eu l-am luat pe Stai că-i dau eu unul. grenada, L-am luat pe bă. unul. Nu, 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 nu. Mai leu. Din spate, bă. A, tu mi-ai dat hit. Eu ți-am dat hit. E unul la ușa aia mare. Din spate, acolo. Aha. Uai de pui mei cu aia, ce intens îi. Mai e ăsta aici, hai să-i dăm. Hai, eu mă să-i dau melee. L-am luat de RS, bă. Bă, da, vezi că E 3 bine să-i... kill-uri. Vezi că tu ai kill-uri bune, eu am unul. Țin că e posibil să le dăm comeback la ăștia. Le dăm comeback, a? Cred că da. Asta nu e mapă grea de defenderi. Nici nu știu la ce locație. A, tot acolo. DJ Coolboy. Cum îl cheamă pe ăla? Am distrus două de alea, bă. It's found the bomb, cum ăsta? Dai tu, să-i dau eu. What? E mort. What? Mi-a schimbat jocul. În ce? Da, chiar sunt curios cum se vede jocul ăsta pe Full HD. Chiar mă interesează. Dar nu ești pe Full HD. Nu, sunt pe 4x3. Cred că mi-a mutat pe ăsta ecranul în borderless, dar nu știu de ce. Mamă. Apăs eu taste pe Wow. aici, mi-ai buguit jocul, ceva de genul. Da, nu îmi place 4x3.
Display. Aoleu, are pe doca AB. Vezi că sună ceva telefon, bă. To Păi da, reset trebuie să phone. Uite închizi. aici, bă. Știu cum se face, dar stai că sunt într-o fereastră mai. Aoleu. Aoleu, iar e fuse ăla, bă, dar nu-l suport, mă. Îți la ușă. La ușa aia. Stai că dau grenadă. I-am dat de grenadă la unul. N-ai cum! N-ai cum! Nu, sunt mort. Lasă-mă tu în pace. Dar de ce ești nedumerit? Da, uite-l bă pe ăsta, intră pro player-ul. Oho, clutch or kick. Uite, mi-era pe window. Mamă, dacă îi prindea aia. Am pierdut? Da, Baga-m-aș pula. asta e, mai și pierzi. Erau doi pe el, vezi? Ăsta, pro player-ul ăsta. Infect. Am 1 cu 1 cu 3, mam. Mam. Ma. Am dat find. Ia să vedem. D6F9 has left. Bine că e și pro player-ul. Ia, hai. Ce? Nu mi-a picat. Păi nu, acum nu zic dacă pierzi meciul nu-ți dă rog. Că Ember. doar șanse. Am făcut tier 2, bă. Ai dat find în another match. Ai dat.